Shoutout tuturor, eu sunt Crazy ATV Rider, tocmai ce am făcut 10.000 de abonați și cu această ocazie vreau să vă prezint ATV-ul de 250. Deci să începem. Deci, în primul rând, asta este fața. Vreau să vă arăt aici niște elemente la față. Acesta este bulbarul, e plastic deasupra și țeavă pe interior. După aia avem farurile, care sunt LED, 18W. Așa vin în stoc. Avem aici brațul cu suspensia și telescopul. Frâna pe tambur pe față. Aici se grează camberul roții. Pe față nu prea mai am ce să vă arăt. Avem imitația asta de grill aici și portbagajul din față. Pe margine avem aceste roți uriașe pe 10 inci, big form, 21x7 liniuță 10. Sunt foarte mari, credeți-mă. Deci, după cum vedeți, se și vede motorul. Asta este fișa de abujie, evacuarea, chiuloasa. Acolo e carcasa de la ventilatorul de răcire, vă arăt imediat. Cam așa arată din margine, este foarte mare. Aici avem scărița unde punem picioarele, continuarea evacuării. Avem aici o turbină suflantă pentru răcire, sau ventilatorii spun eu mai ușor. Joja de ulei. Capacitatea băii de ulei de la acest ATV este de 0,8 litri, la fel ca și ATV-ul de 125. Ce mai avem pe aici? Pe aici se vede carburatorul și filtrul de aer, schimbator de viteze, așa în drive, să mergem în față, așa e scos din viteză și așa în revers. Cutia este CVT, adică cu cureaua. Roțile de pe spate sunt tot big form, 20x10, liniuță 10. Toba asta mare, sau galeria, foarte mare e. Bun, să trecem la spate. Pe spate avem, după cum vedeți, portbagajul de pe spate. Stopul acesta care e mult mai mare decât la ATV Hammer 125. Avem aici puntea din spate, care are lanțul de tracțiune, că nu-i 4x4. Avem telescopul pe spate, care este foarte gros față de cel de 150. Discul de frână, etrierul de la frână, e un pic prăfuit, bucșele. Pe marginea asta nu prea mai avem, nu știu ce în plus, roțile. Și atunci de pe marginea asta. Aici, pe margine, avem cutia de viteze CVT de care vă spuneam, este cu cureaua, dar acesta este diferit față de ATV-ul de 125, adică are și ulei pentru cutia de viteze. Pe acolo se bagă pe la șurubul ăsta, ulei în cutia de viteze. Și capacitatea este cam 0,5 litri. Asta este, cred că, ceva ventilație de la cutia de viteze. Și are și aici în spate, pe unde iese aerul, vedeți? Asta. Acesta este releul de încărcare sau regulator de tensiune, parcă îi spune, nu știu sigur. Văd care și de astea de răcire. Pe marginea asta mai avem filtrul de benzină, robinetul de benzină. Avem aici electromotorul, masa. Se mai vede pe aici puțin carburatorul.
Aici avem becurile caneată când e neutru și când e revers. Pe ghidon avem frâna de pe spate care este hidraulică. Vedeți, aici este rezervorul. Avem butonul de kill switch, off și on. Farurile, fază scurtă, fază lungă și oprit. Butonul de pornire. Șocul care merge foarte mult, după cum vedeți. Bușonul de la rezervor. Stickerul eu l-am adăugat, n-am putut rezista să nu-l adaug. Aici buretele de pe ghidon pe care scrie KX de moto. Aici accelerația, este foarte lungă cursa la ea, merge foarte mult. Frâna de pe față și vreau să vă arăt ceva la accelerație. După cum vedeți, nu are limitator. Acolo ar trebui să fie limitator, dar nu-l are, nu știu, așa au venit. Foarte șmecher. Bun, după aia sub scaun. Aici ridicăm scaunul din spate, dar trebuie să ne băgăm mâna. Așa, scoatem șaua. Aceasta este șaua, foarte lungă, cred că are parcă 80 de centimetri. Așa știu că a spus vânzătorul. După aici avem, se vede telescopul pe spate, care după cum vedeți este foarte gros față de modelul de 150. Avem bateria, care este de 9 amperi, da? Siguranța fuzibilă. Aici se vede o parte din rezervor. Se mai vede aici motorul, schimbătorul, se mai vede ceva tuburi de ventilație, de aerisire, adică. Și cam acesta este ATV-ul meu. Nu știu ce să vă mai prezint. Motorul este de 200 cm cub, pentru că motor de 250 automat nu este, dar are puterea celui de 250. Are 25 de cai, așa știu. Am calculat, zice care vă spun acasă câți kilowați și calculat ai 25 de cai, nu 19 cum scrie pe site. Eu așa e calculat, dar trage foarte bine. Cutia de viteză este CVT după cum v-am spus. Capacitatea rezervorului este de 7 litri și consumă 3 litri la 100 de kilometri. Am uitat să vă arăt că aici este condensatorul. Așa, și vă mai arăt ceva. Asta este bobina de inducție. Acolo mai este ceva cabluri și CD-ul e aici de sub. Mănâncă 3 litri la 100 de kilometri, depinde cum îl accelerez, sau 0,8 litri pe oră. Consum mediu, logic. Este tracțiune pe lanț. 2x4, tracțiune spate. După mine este un ATV foarte bun, are putere foarte mare, trage foarte bine. E foarte mare. Dacă vreți să cumpărați acest ATV, aveți link în descriere. O să urmeze videoclipuri foarte șmechere cu el. Deci, abonați-vă și vă mulțumesc foarte mult pentru cei 10.000 de abonați. Bun, eu am fost Crazy ATV Rider și vă salut. Pa, pa!